Bună ziua, dragi youtuberi! Astăzi ne întâlnim pentru a face o nouă recenzie la mini-drujba cu acumulator de la Grundmann. Eu v-am făcut o prezentare a acestei mini-drujbe acum vreo 3 ani de zile. De atunci am lucrat foarte intens cu ea, am schimbat mai multe lanțuri, chiar dacă le-am ascuțit, și o singură dată am schimbat această, cum să-i spunem, lamă, nu? Pe care merge lanțul. Bun, problema este următoarea. Avem acumulatorul, este încărcat și totuși ea nu funcționează. Am avut problema asta de mai multe ori, eu am mai remediat-o. Acum să vedem care o fi problema, de aia am și spus că ar fi bine să facem o recenzie cu ocazia asta, numai bine ca să vedeți cum funcționează. Bun, problema ar fi în felul următor. Acum ce mai e de spus este că eu i-am dat jos partea de apărătoare, trebuie să aveți grijă, nu faceți prostii de astea ce am făcut eu. I-am dat jos și protecția de pornire, așa ceva nu faceți, da? Numai eu am făcut pentru propriile mele încercări. Bun, desfacem prima dată partea de lanț, dăm jos lama cu tot cu lanț. Ce este de remarcat la această mini-drujbă, îi spun eu, că partea asta este toată metalică și o să vedeți și în partea interioară ce găsim. Să nu uităm că prima dată scoatem și acumulatorul de aici. Nu faceți nicio manevră până nu scoateți acumulatorul. Și atunci avem în felul următor. Un șurubel este aici. Să nu le căutați degeaba, le-am găsit eu. Ok. Și atunci iasă foarte ușor capacul ăsta, da? Și atunci avem acces la o grămadă de alte șurubele, da? Avem un șurubel aici. Hai să vedem, încă unul aici. Este, din punctul meu de vedere, cea mai bună mini-drujbă, chiar e cu mult peste Parkside. Este mai slabă decât Parkside-ul, dar are, o să vedeți înăuntru, materiale mai calitative. Motorul este unul fără perii, deci nu implică schimbare de perii. Că am fost întrebat în anumite comentarii dacă are perii, nu are perii, nu are. Ok, sper că am scos toate șurubelele. Bun, ce mai are, să nu trageți de el aiurea. Aici în partea asta are un fel de clemă, da? Ia uitați aici. Clema asta de aici trebuie scoasă afară. Bun. Și mai are una în partea opusă. La fel o scoateți afară cu o șurubelniță. Ok. Bun. Și acum, dacă am scos toate șuruburile, hai să vedem. Ia uite. Deci cam asta este ce găsiți în interior. Ce mi-a plăcut foarte mult este că este pe rulment și totul este metalic, da? Transmisia între motor și partea care va acționa lanțul este metalic, totul este o roată dințată. Poate nu mulți o să desfaceți o chestie de genul ăsta și atunci am zis să vă arăt. Bun, haideți să vedem ce s-o fi întâmplat. Deci chestia este foarte simplă. Aici vine partea de acumulator, un buton on-off care mi s-a dus de multe ori, rămâne blocat, mai ales când îl forțați în sarcină. Acum văd că din fericire acționează, se aude.
Deci în concluzie s-a dus altceva, dar încă nu știm ce. O să aflăm. Vom măsura. Nici nu mai e cazul să ne uităm prea mult. Practic s-a deslipit acest fir. Da, a fost lipit de mai multe ori, dar din cauza vibrațiilor, eu îl forțez în toate felurile posibile, el se duce un pic, nu avem ce-i face. Bun, haideți să-l lipim înapoi. Vom folosi stația de lipit de la Parkside, că de asta am cumpărat-o, o stație bunicică. Ia să vedem noi aici cum facem să o lipim. Ok, dăm drumul la stație să se încălzească. Bun, deci să vedem. Ce facem noi aici? Ai o simplă lipitură. V-am spus, în alte dăți comutatorul acesta n-a mai funcționat, a rămas cumva blocat în interior. Am dat vreo două rubelnițe un pic aici în zona asta și s-a desprins contactul. Dar asta recunosc că este vina mea, pentru că am forțat-o în material și o să vă arăt când mergem la proba practică de afară cam cu ce m-am ocupat. Adică eu când spun că am forțat-o, eu chiar am tăiat cu ea. Da, ok. Ăsta la altul pare lipit bine, bun. Oprim stația. Asta arată bine. Aici mai puneți din când în când vazelină, eu i-am mai completat cu vazelină. Da, să-l punem înapoi. Ok. Bun, totul arată bine. Asamblat, ce am mai făcut eu aici la motorașul ăsta, care chiar rezistă și rezistă și rezistă, a început să-mi joace un pic și l-am bandajat cu niște bandă de asta gri, ca să stea mai fix în acest loc. Bun, deci să-l asamblăm înapoi. Acum fie că îi puneți șuruburile, fie că nu prea contează care sunt pașii, important e ca la final să fie asamblat, toate șuruburile puse. Dar ca să nu punem chiar toate șuruburile, hai să facem și o probă. Punem acumulatorul. Da, deci l-am rezolvat, era un simplu fir. Cam astea sunt problemele ce le-am întâlnit de-a lungul timpului, doar firul respectiv. Să nu uitați să puneți aceste clipsuri înapoi. Ok. Bun. Și acum, bineînțeles, restul șuruburilor. Ia uite ce am făcut. Am intrat în șurub aici. Și acum nu vrea să iasă. Ei.
Bun, și am ajuns la ultimul pas de asamblare, că să punem și căpăcelul acesta, are niște clipsuri, da, l-am pus, îi punem șurubelul înapoi de unde l-am scos, ok, așa. Bun, acum să-i facem o mică probă de funcționare, să vedem dacă da, totul este ok. Scoatem acumulatorul, punem lama cu lanțul. Ce problemă a mai apărut între timp într-o utilizare, și când vă spun intensă, în cazul meu foarte intensă. Așa, vedem. Așa. Nu știu dacă vedeți aici așa, a apărut un spațiu care el există în mod normal, este normal, dar la mine s-a mărit un pic spațiul acesta de aici, da? Da, na, asta este, e pentru întinderea lanțului ca să joace această lamă aici, dar e un pic mai, deja la mine s-a făcut un pic mai mare jocul decât trebuie, dar este încă ok. Bun. Din păcate nu are ungere automată, da, lanțul se vede că este ok, da, și cam asta este. Bun, deci cam asta este ce am făcut acum, cam asta o să faceți și dumneavoastră după ce o utilizați destul de mult. Să mergem afară ca să-i facem o probă realmente, să vedem dacă totul funcționează bine. Am ajuns la locul faptei unde vom tăia această ramură. Aici ungeți lanțul, da? Puneți ulei. Uleiul poate fi orice fel de ulei. Eu folosesc ulei din refolosință de la mașină, o să aveți tot felul de uleiuri. Bun. Deci asta este ceea ce vrem noi să tăiem. După cum vedeți, este un lemn destul de supărat, da? Adică destul de gros. Hai să vedem. Fără probleme. Hai să mai căutăm un lemn mai gros de atât, să vedem dacă reușim să-l tăiem. Uite, aici avem un lemn supărat, rău de tot. Ia să vedem, să-l pregătim un pic pentru tăiat. Da, na, asta vă spuneam că am tăiat cu el, cu această mini drujbă, tot felul de lemne. Ăsta chiar e gros. Mă și întreb dacă reușim. Hai să-l împărțim un pic. Ar fi una, două. Hai să încercăm pe ei să-l tăiem. Un lemn de nuc. Parțial, adică la, eu l-am tăiat, este un lemn verde totuși, dar un lemn uscat nu merge chiar așa ușor. De asta se și strică la mine, adică se dezlipesc firele din cauza acestor operațiuni. Iar este o drujbiță totuși pentru frânți mai subțiri, nu pentru așa ceva. Dar am vrut doar să vă arăt cât este de capabilă. Bun, stai să vedem. Nu mai reușim să ajungem cu lama. Ia uite. Ia uite ce am făcut. Când pățiți așa ceva, înseamnă că s-a întâmplat ceva. Ori acumulatorul este gata. Hai să vedem. Nu?
ori iară s-a dezlipit firul, bineînțeles, exact despre ce vă vorbeam. Acum trebuie să mergem înapoi la reparat. Dar, totuși, vedeți ce am tăiat? Cam despre asta e vorba. Bun, o să mergem înapoi la lipit. N-avem ce face. Cam asta este mini-drujba de la Grundmann. Este o drujbă foarte bună, dar nu o folosiți chiar la așa ceva. Mulțumesc frumos și ne vedem cu următorul video. La revedere!